Salutări lume! Bine, v-am găsit la un nou episod din Dragon City. Ei, aici ce e un shit. Hei, iar ăsta. Iar n-am mai filmat de mult Dragon City, n-am mai filmat. Așa că am mai făcut mai mulți dragoni. Să vă arăt noi dragoni care îi am. Deci am dragonul ăsta de foc cu pene și mai am încă un dragon mai am. Unde ești, dragonule? Nu. E dragonul ăsta, acesta îl are. A, uitați-l, acesta de aici. Acesta este dragonul. Ce vom face? Haideți să mai câștigăm diamante. Că avem doar unul, ca de obicei. Pun pauză și revin. Până să gata reclamele. Bine. Și am revenit. Am mai câștigat 2 diamante. Să mai mergem puțin aici. Unde sunt eu? Aici. Mi s-a adunat 623. Wow. Mâncare. O să ne ajungă să deschidem la cutia asta. Dar de ce câștig doar mâncare? Vreau să ajung la asta. Oare ce-o fi? 720, am 243. Nimic, vom merge și la județenia aia. Aici o cursă. Ce mai vrea regele? La cine să dau de mâncare? Bine. Iar la dragonul ăsta. Ei, l-a făcut de level 10. Primul dragon de level 10. Dar ce eu am 5000. De ce nu? Ciudat. Nu știu că de asta. E, vom da bani pentru chestia asta. Nu pentru alte prostii. Nu nimic. Să mergem să ne luptăm. La ce dragon să-mi iau? Îmi iau ăștia. Vreau să testez puterea lui ăsta. Încă nu i-am testat-o. Luă ăștia cei mai noi dragoni. Hai că îl voi pune acum pe acesta. Pe B. Cu cine să ne luptăm? Cu asta. Are dragonul ăsta urât. Cu ce putere, ha? Neslăbuț. Oh. Oh, nu. Are dragonul ăsta puternic. Să testez. Oh, critical le-am dat. Dar mai are puțină viață și el. M-a determinat. Ops. M-a dat și el critical. Hei, amândoi cu același dragon. Ce? Eu l-am de level 8. Pe bune. Pe bune, pariu că el o să câștige, nu. Nu mișcarea asta. Lasă-mă, William Smith. Haide. O să câștige ei. Haha, mișcarea asta. Po. Te omor, haide. Măcar pe ăsta să-l înving. Yes. L-a rezolvat abia pe unul din toți. Cu tine ce mai e? Dragon mumie. What? Nu abandonez. Nu o să abandonez până voi începe eu. Să dau el. O, ce mișcare. Are
Aoleu. Aoleu. Ce dragon puternic e mumia asta, mă enervează. Oh, nu, am un sigur dragon. Ce mai e și asta. Nu cu el vreau. Nimic, dacă încep eu de data asta. Nu asta vreau să eu dau. Măcar îi dădeam mai mult. Critical că. Da, mi-e spera așa cât îi dau. Nu îi dă destul de mult. Cum? Nu se poate, mumia. Imposibil. Cât de puternic. He. Cu mișcarea asta, va. Cu mișcarea asta și în plus am și mai multă viață ca el. Nu asta. Acum să trezește și el la realitate. Nu mă trebuie, știu că sunt mai slab la Dragon City. Și mai dau și 2 gold. Să văd ce mai e la cursa asta. Ce cursă mai e și asta? Ce trebuie să fac aici? Habar n-am. Am 349. Îmi trebuie 740, parcă stai să văd. 720 ne trebuie. Cât ar vrea să am acum 15 diamante pentru 50 costă! Ma, ce să mai scumpesc astea? N-am mai văzut așa ceva. 50 de diamante și am doar 2. Fucking shit. Tu ce mai vrei? Nu știu ce vreau asta. Habar n-am. Ca atât și cu acest episod, nu uitați de like, subscribe, share și comment și ne vedem data viitoare. Pa, pa!